Salutare YouTube, eu Steri și continuăm seria de Minecraft cu... Dacă vreți să vedeți episodul 1, uitați-vă la Eric Channel. Îl voi lăsa pe aici, pe ecran undeva, nu știu, aici. Bup, bup, nu știu, ceva. Avem și un invitat special. Salut! Așa, Eu nu ți chei bodega. bun. Am mai continuat foarte puțin din casă. Foarte puțin, cred că câteva blocuri. Dar mai avem de continuat. Parchetul pe aici jos. Ni se aude papagalul. Da, el omoară. O să-i dau foc. Ia să-l setez, frate, 3 mori după 3. Da, și continui. Așa. Bun, hai. Eu nu ți-ne ajută să strângem lemn pentru casă. Da, eu fac parchetul. Vrem să terminăm cât mai repede casa, după aia să ne ducem în mină, că n-am făcut nici măcar rost de coal, care l-a făcut eu nici acum că s-a jucat el. Din fericit că se joacă Minecraft. The fuck? Mouse tâmpit. Ok, și vă place seria asta, dacă e lăsați niște comentarii. Niște comentarii. Lăsați-vă ceva gen, Este permisul de Eric. Că din astea te acomodezi aici. Ce? Ai zis că... Ce glume? Ce? Ce Cum? glume? Ce glume? N-am auzit. Ce glume? Aoleu, am nevoie de lemn. După ce Mai am puțin și termin acoperișul. Puiul, taci. N-am ieșit de papagalul. Am ce zic. Sau de tare? papagalul is the best. Dați un like pentru papagalul lui Sig. Da. Dați un like. Dați un like și un subscribe. Ce prost sunt! Deci am luat un spruce wood, știi, și l-am pus înapoi. Trebuie să-l sparg. Idiot. Dacă aș putea să-mi scot papagalul de pe fundal. Fără friptură, papagalul ăla. Ăla te urăște, bă. A, vă place texture pack-ul meu? Cum vedeți avem texture pack la fel. La fel, eu l-am dat. Eu găsesc cele mai șmechere. E cam stock, dar merge. What the fuck? What the fuck? Clar. Ok. Din greșeală am dat, din greșeală. Repede puțin. Aici vedeți totul live. Hai, intrați repede. 52607. Cum? 52607. Bun, am revenit. Eu n-am oprit filmarea. Da. Hai că mi-am... A ieșit el ca un cap. Dați un share pentru skin-ul lui Ionut, care nu-i deloc bugat, după cum se vede. Skin-ul meu și al lui Eric. Eric are stock. Al meu merge. Ce ai, mă? Nu știu, eu te văd stoc. stock. Uite, vă scot stock. Bă, chiar semen cu Bullard acum. Cum adică? Păi aveți același skin. Păi nu, că ai tu bug la Minecraft. No. Fă-i un update. Sau Update. bagi 2 gigaranță la 1 giga tău. Da, 8. Adică, da. Da, mă, Ionut, mai repă, bă. Ce mai faci, Jonas? Bă, Jonas mai e pe aici? Dintre noi mai e cineva? Da, mai sunt. Am găsit ceva pe aici, sub casă. O legiune de porci. Ce frumos sunt. O să facem Desfără- cărămidi. Uite. Se desfășoară ei. Așa, stând cu curul la mine. Ah! Mulțumesc. Vino și tu, mă. Ce? Crezi tare, a? Bă, ferestrele. Bă, sper că nu mai a scăpat. Nu te-am atupat, dar... Eu am găsit ceva pe acolo, mi se pare că e ceva... Băi, pe peaceful, serverul Deja ăsta. o să trecem la un alt nivel. Easy, no, normal. A, dar era pe peaceful, a? Da, era pe peaceful. Am văzut eu că nu scădea mâncarea și de ce n-ai de aras. E, uite, direct n-a scăzut. Da, știu și mie. Deja am 2. Până s-a prins acolo, iau niște storm pentru... Și
Da, scrie cineva pe spate. Șt. Cred că este papanaș. Și da, BRB-ul leacă. Da, bere bă ăla. It's bularda, man. Bularda. Dați-mi bă odată udul, frate, neprelucrat. Ce naibii, mai am nevoie de ud cu voi? Vă că nu faceți nimica. Dar ce să facem noi, mă? Ești Păi dar nebun? tot eu trebuie să iau lemnul și să fac casa. Păi dar eu acum fac mâncare, da. El face mâncare și o mă chinuie cu casa, da. Băi, idiotul, le-am făcut pe jos. Ești de bun. Parcă ar contat și dacă avem o casă de dirt e bună. Un pătrățel. Îmi dă stai tu, mă! Nu puteai să uite aici cu dăr, în crucea, mă. Și cu semn e bună să faci o casă. Ai zis că vrei să stai în casă de chirpici? Ceamă, bă, ai avut ce idee, am. Știi, și m-am gândit, după ce termin casa, o să fac un acoperiș de la așa rustic, mamă, știți, nu e crăsoasă. Aoleu, cu rusticul tău. Ce ai, bă, m-am gândit. Acum nu avem noi lemn și nu facem. Nu o să avem ce Hai, să mă, facem. șortor, vezi că ai făcut dita mai casa, mă? Păi da, asta ziceam și eu. Faci O dita mai bagă în casa și mine. după aia te plângi că nu mai ai lemn. Păi da, ce vrei, mă? Vrei să stăm în palat sau vrei să stăm în Cocioabă, bă, cocioabă. cioapă? Trec cocioabă, get trec. Păi și ce? Dacă avem cocioabă, avem loc să ne desfășurăm și tu. În cocioabă? Da. Da, cred că trebuie să avem paturile unul lângă altul. Facem zona la etajate cum făceam atunci la hardcore ăla. Da, bă. Ăla bec, mă. Ai lopată, mă? Hai. Dacă n-aș avea lopată... E, mai avem pe aici, ăsta e important. Bă, asta poate, mă, frate, ce dracu s-a întâmplat aici? Tot Eric s-a stupit, nu? Păi da. Na, să nu plouă pe cuptor. Vezi că am pus glass. Adică n-am pus glass. Dă-mi-l mie, unde e? Glass 8. Dă-mi glass, bă! E în chest. A, Nebun. zi așa. Pune niște torți pe aici, că am pus pe normal. Se respawnează. Se spawnează, da. Ionuț, ce bine stă acolo AFK. Mă duc să îl tai. Și tu, deci o să faci episod cu Bobert? Cu Bob. A.K. Bodega. Mm. Adică, Puteți să dați dislike de acum. da, dezabonați-vă de la Marius. Nu de la mine, mă. Dați-l. Cât puteți. Eu ziceam de Bobert, da? În fine. Dislike de acum pentru Bobert. Bobert. Să-l A, deci vrei să-i zici, dă-l. Păi dă-l, da? Ai Dă-l. terminat până la urmă, sper? Da, Marius, am terminat. Dar nu mai am lemn, bă. Aici am terminat acoperișul. Du-te. Unde bani? De unde bani? De unde bani? Eu nu ți-ți fac. Băi, frate, n-am lemn nici pentru niște pickaxe-uri. Amărute. Da. Ce modele avem și noi în casa asta. Bă, de la lui Marius, da. Ce mai ce? Bă, dar cine a făcut tâmpenia asta? Aici. Băi, pus timer. Nu. Da. Nu contează. Ești cât dracu filmăm. Uite, acum ne uităm la și 17. Mai stăm până la și 27. 27. Da, cred că o să facem 15 minute. Stai, puțin. Bun, hai că am adus destul lemn pentru niște târnacoate. Bună, da. Dați un like pentru această groapă făcută de Ionut. Chiar merită. Serios. Acum chiar merită. M-a apucat de mină. Da, și nu mai văd nimic azi.
Cred că ai fi căzut. Poate mina în asta. Aici să pe muntele ăsta scriem ceva gen. Ceva gen. Bă, dar coul. Cuvinte. Uite un coal. E de la, nu coul. Stai că am pus acolo în furnace, am pus niște lemn ca să fac cearcăul să-mi fac mina. Da. Bun. Bă, m-am blocat. Ei, nigga, ei! Ma 100% nigga. Nigga. Așa se face? 100% nigga. Aha. Bă, iar n-ai lumânări? Lumânări polar, da, nu? Păi da, nu, lumânări, nu. Tu nu Stai, cred că bă. ai luat- Da. Morți. Nu mai înjura, bă. Ți-am mai zis. Nu cred că are. Nu am mâncare. Mai trebuie să vadă cine niște înjurători. Nu? Nu! Bine, aici ai spus da, dar nu contează. Bă, dar nu văd nimica, bă. Gata. I got this. Bă, da, du-te în altă parte. Dacă facem mine comună, Păi da, dar du-te în altă parte. o continui așa în două părți. Asta am lopată. Nu dau la loc. Eu vin în spatele tău că ești idiot și nu poți face o mină corect. Eu, mă? Bă, eu fac bine. Tu nu o faci bine. Da, uite cât te lași. Păi trebuie să punem scări, frate, să alunecăm și aici, în dreapta, o să facem din ăla cu... Cum se cheamă? Cu... El se gândește așa departe. Fier deja. Ai găsit? Fier. Uite ce s-a dus, idiot. Bă, Marius, dar vino și în spate să-mi faci, mă. Eu nu fac. Serios. Dacă spargi ca o fată. Marius, 3 ani de experiență în săpat. 7 în lopătaie. Dar tu ce faci, mă, toată ziua? Sapă, gapă, sapă. Eu deja m-a și ajuns. Nebun, uite, zice de mine, dar el deja m-a ajuns. La viteza care o are. Am antrenament, bă, ce știi. Sunt Challenger 1 la săpat. Facem noi aici o fetele. Gata, bă. Fier! N-am chef de grei, bă, la ora asta. Bă, Eric, dar ce noroc e pe partea ta. Da, bă, frate. Bă, de ce etaj e, mă? Etaj. Etaj. Dar n-am găsit și noi măcar un cave, mă. Oh, Suntem la etajul 37 și vrei să găsim ceva? bă, deja mi s-a stricat și târnăcopul. Las. Auzit etajul lui Eric, gata. Auzi gluma lui Eric. Ce să mai... Domnule lui Eric. 2 lei bucata, domnul. Torțele ca să poți înainte. 2 lei bucata, domnul. O, mă, că acum fac stick. Stick. Take it, pa. Oho, torțe. Stai, că nu se făcea așa târnăcop. Politician. Ce? O, nu avem un zombie în casă, Eric. Omoară-l. Pare că Ionuț, că am tot episodul ăsta în capa. Yay! Episodul viitor. Episodul viitor. Da. Episodul viitor. Capa. Marius. Bă, da, Eric face în întuneric. Râdeți. Vino, mă, și dăm niște turi. Eu nu da. La ce față a avut. Normal. Cu fața aia stă el pe Minecraft. Arunci deja. torții, frate. Da. Dă-mă măcar 10 sau te omor. Uite să stare de asta, nu? Nu, mersi. Ca pe CSGO. E retardat, Face mă. un bloc. Cap, I man. kill you, man, I kill you. Man, kill you, man. Mă, deci, dă-mi o torță. Dă-mi o torță rapid.
De ce? Dă-mi torță că am nevoie. Te-am pus. Da, el pune torțe. El face stilul tradițional. Hai mă, dă-mi odată ceva. Da, deci episodul ăsta e cel mai plictic. Diamond! Să la Diamond țânăscă. A, nu-i Diamond. Lapis lazuli, Diamond. Diamond în rasa mătii. Păi da, mă, credeam că e Diamond. Da, mă, da. Păi dacă arată ca un Diamond. La etajul 25 Diamond. Dar ai făcut-o de la Diamond. Direct ai venit să-l iei. Dar nu puteai să-l iei, că n-ai de la de fier. De parcă tu aveai. Acum mă duceam și făceam. Ce moram pentru. Eram în stare să te mor pentru 2 Diamond. 2 Știi diamanți. că e echipă, nu? Echip, man, go up! Că mai invităm noi așa un player obișnuit. Asta e altă treabă. Faci și el cu Metin. Da, bă, seara asta e oară ăla PvP pe Metin. O să filmez. Chiar dacă mi-au bătaie. Asta e. Nu știi să dai randă. Ce-am, bă? Îmi face... Bă, corcul. Vorbesc cu Gabi să-mi facă bonusuri. Gata, am Da. venit. A venit și Ionuț când se termină episodul, peste 4 minute. Ana, bă, am dat de Pedro! Bă, sunt la Y5. L-ai dat pe 5. 13. Hai, gata 12. că devine plictisitor deja. Bă, azi după bă aici cu dăr. Hai de ce am săpat, că am urcat. Da, am spart și torța. Bine. La etajul 12, vreau diamante, frate. Da, scheletronul în casă. Vreau să-i bun venit, dă-i o cafea. Bui venit. Da, Eric 2014. Vreau să-i bui venit. Bă, dar niciun cave, bă, pe aici. Ataci odată cu cave-ul tău, pula mea. Da, am nevoie de cave. Să mă desfășor. Tu ești în largul tău dacă nu ai un cave. Păi da, Mai sunt 3 minute în care noi putem să facem orice. da, mi s-a spart un cop. La cât am săpat. Ia Bă, el. stai că-ți dau eu. Dă-mi. Te mici înștort. Cum stă ca un orfan, așteptând tortele. Bă, tu dai mine, mă? Bă! Bă, gata că mai am puțină viață. Fermă. Da. Mai e și torta, orfanul. Lasă că pui tu alta. Da, Marius e furnizor de torte. Episodul ăsta aminăm. Bă, în episodul... Bă, cave! Să mor... Redstone! Oh. Fuck, nu-i cave. Credeam că e cave. Da, am și căzut ca Pleacă, prost. pleacă, pleacă. Ce mai putem să... Bă, e un fel. Ăsta e... Așa, mă, că fac un semn. Hai, ieși și tu de acolo. Ana-i fier aici. Eric sare peste șansa de fier. Da. Eric, ești acolo. Ești de acolo, mă, ce... Ai fer? Băiatul, ai fer? Vreau fer. Eu... Bă, nu vede ferul. El pentru fer e în stare să omoare, bă. Pleacă, mă, pleacă. Mai am 3 inimi, că n-am mâncare. Ia mâncare, măi. Săracul. Era. Da, sărăcii dau. Da, un coched. Bă, dă 2. Dă 2? Dă 2. Pentru mâncarea asta, sunt în stare să-l omor pe Eric. Bă, mamă, stea! M-am dat din greșeală că am dat basic. Aici facem un semn. Este... Sau nu e. Sau facem așa mai... Mai dăm, mai facem episodul puțin mai lung? Cam cât, frate, nu... Mai băgăm 2 minute, gata. Ce 2 minute, până și jumătate. E plăcerea mea de m-a juca Minecraft, sper că de-aia vreau să fac episod așa. Plăcerea de a mă juca Minecraft. Eu nu, tu... Mai bine te-ai dus și cu alea. Da, asta mă. Mai bine îi faci. Eu omor pe tine. Creeper? Bă, nu știi că a bubuit în casă.
Nu aș putea spune. Nu mai Ma... preciza această afirmație, da? Bă, nu zic că ai spart... Nu a bubuit în casă, nu? Bă, zic că n-a bubuit în casă, că fac urât. Bă, Eric, rămânem iară fără casă. Deci mă bat într-una. Dăm pe drumuri ce da. Dăm pe drumuri. Păi da. Pentru Eric îi zici că ai bătaie din palme. Ciop, ciop. Come on, ciop, ciop. Bă, ia uite, zombie ne așteaptă la ușă. Hai, mai filmăm un minut. Bă, nu zic că e casa. Ana, ăsta stupă. Mamă, ce în casa la Ionuț. A bubuit în casă. Dă pe peaceful, bă! Ei bă, pe peaceful. Dar ce naiba faci, mă, frate? Tu nu vezi ce e aici? A bubuit toată casa. E clar, bă. Itemele mele. Prețioasele mele, Hai să iteme. vedem ce a făcut ăștia acasă și închide. Încheiem acest episod. Bă, dar fix, Acțiune, dramă totală. bă, dar fix la casa, mă. Dar Bă, nu fix. am ales cu nimic. 25 bani. Cool. Eu m-am ales cu Iron. Bă, săraca casă, mi-e milă. Cu două bucăți. Era pe hard, pe ce era? Pe normal, da? Normal din ăsta. Ce? Stai mă că n-ai... What the fuck? Frate, stai mă că aici nu era acoperiș, așa. Nu știu de ce mă alarmez. E, mai avem nevoie de bucățică de lemn. Hai mă, mare să închei. A, și uite și aici. N-auzi bă, ce bag pe poata în cap. Da, mă. Oh. Ma, da, și uite pe aici aveam niște crafting table. Pentru acest episod. Revenim cu alte episoade. Cred, nu? Da. Da. Ok, bye bye guys.